Bună dimineața, stimați prieteni, să vă fie și ziua de astăzi. Este miercuri, este 7 noiembrie, o zi frumoasă, frumoasă cel puțin prin prisma aspectului, pentru că la capitolul căldurii e o zi mai răcoroasă, cu mult mai răcoroasă. Vă spuneam și ieri, temperaturile scad ușor, ușor, așa, până pe vineri. Vineri se lasă chiar cu ploaie, sau mă rog, spre sâmbătă se lasă cu ploaie, vineri încă este frumos. Cel puțin asta știu eu. Dacă știu rău, rău vă spun. Temperatura maximă astăzi undeva în jur de 8 grade Celsius, minima pe undeva pe la 3 grade, ambele cu plus, din fericire, cu un fond de cer cu soare și ceva norișor, pe aici pe acolo. Spuneam, miercuri 7 noiembrie, o zi importantă pentru că astăzi de dimineață am aflat cine este cel mai puternic om al lumii. A fost alegeri în Statele Unite ale Americii, doi candidați care s-au luptat pentru postul de el mai tare din parcare. Cine a rămas? Evident, Barack Obama. Barack Obama a rămas în continuare pentru încă 4 ani președintele al Statelor Unite ale Americii. L-a bătut, să zic așa, electoral, evident, pe Mitt Romney, un Mitt Romney care la un moment dat reușise să recupereze un handicapul electoral, evident, care exista între cei doi, republicanul Mitt Romney și cu democratul Obama au folosit în campania electorală foarte mulți bani, au folosit foarte multe resurse, campania ajunsă la final cu un rezultat oarecum așteptat, democratul, spuneam, Barack Obama a rămas președinte al Statelor Unite ale Americii. Se pare că din cei 534, sper să nu greșesc, de electori mari, că acolo la ei e un sistem ciudat așa de alegerea președintelui. Există două sisteme de vot, adică alegătorii pe de o parte, dar și electorii pe de cealaltă parte, în proporție de 200 și, nu știu, 74, 76, 280, în funcție de totul este relativ, să spunem așa, că nu s-au reușit numărătoarea voturilor. Sunt doar exit poll-urile, dacă vreți, dar în jur de 280 de electori au votat în favoarea lui Barack Obama. Obama, deci, a rămas din nou președinte al Statelor Unite ale Americii. A dus mai departe, pentru că doar Bill Clinton, la fel, democratul Bill Clinton a reușit două mandate succesive. Barack Obama, mai ales că este un afro-american, a reușit și el o performanță, deci a câștigat al doilea mandat. Ce va fi însă pentru America, ce va fi în general pentru pentru omenire, vom vedea. Vom vedea, sunt foarte multe speculații pe această temă. Un Barack Obama care a știut să se miște foarte bine în ultima perioadă, un Barack Obama care a reformat sistemul de sănătate al Statelor Unite ale Americii, un Barack Obama care a știut să se miște și l-a ajutat foarte mult acest lucru acum când uraganul Sandy a lovit coasta de est a Statelor Unite. Deci a știut să se miște atunci pe acea perioadă de criză și asta l-a ajutat foarte mult în a se proțăpit, dacă vreți, în scaunul de președinte al United States of America. Evident, și pe blonda noastră de dimineață o interesează. Bună dimineața! Bineînțeles! Bună dimineața! Te interesează din mor, nu altceva. Deci n-ai putut să dormi azi noapte, nu? De bere, eu am Obama, aflat, oricum am aflat înainte ta. Ce ai făcut? Am aflat înainte ta. Ai, nu, că m-a umorat. Mai ucesc. Te-a sunat Barack. Da. Și ți-a spus, băi, nu ți-i, ești din nou președinte, felinește-te. Ce l-am felicitat, bineînțeles. Cum ai spus? Obama, Barack. Mititelule, 10 negri mititei, cum ai spus? Ce ai zis? Nu, dar pe cum, pe bune, ce ai zis? I-a spus că îl iubesc. Mâncați aș gura lui Matală, te iubesc de n-ai văzut. Te iubesc de la disperare, nu? Așa este. Și ai făcut și o dedicație. Da. Care? Din N-am Nicu Paleru, de ce ai Nu, din Nicolae Guță. Campionul! Avem astăzi un invitat, e vorba de reprezentantul în ARD al Forței Civice, este vorba de Ovidiu Minici. Ovidiu Minici, candidatul ARD-ului Alianței România Dreaptă pe colegiul Vatra Dorne, colegiul de deputați Vatra Dorne. Mai fi prezent în această dimineață și vom discuta despre ce, evident, o să vedeți. Nici ca la show, nici ca la Wow Biz, nici ca la Happy Hour, nici ca la Drept la Țintă, dar pe undeva pe acolo că, mă rog, o să fie și întrebări de genul ce cați din clo de gard, nu? Că trebuie să știm și pe astea. Probabil. O să încercăm să avem o discuție interesantă cu invitatul nostru din această dimineață. Spuneam lucruri pe care o să trebuiască să le aflăm vis-a-vis de
ce s-a întâmplat în ultima perioadă din punct de vedere politic, pe de o parte și de cealaltă parte, ce se întâmplă în colegiu, care sunt șansele dumnealui și ce a făcut în ultima perioadă prin periplul prin colegiul Vatra Dornei. Toate astea însă la momentul potrivit sunt și știri din presa de astăzi, o să le parcurgem foarte repede, radare, ca să avem timp să stăm de vorbă cu al nostru invitat. Horoscop avem azi? Avem. Doar titlurile sau și ce? Doar titlurile. Doar titlurile, da. Ca să avem afară. Timp. Ca să avem ca timp, să ai tu timp de invitat. Ca să am eu timp de invitat. Da. Cât ce suflet mare. Vezi? Mare. Sunt se poate filma sufletul. Sufletistă. Putem să-l dăm mai de aproape sufletul ca să se vadă cât mare. Deci suflet mare, nu e. Pe cum, pe bune acum. Poți să stai un pic mai aplicat așa către cameră ca să se vadă sufletul. Să ne dăm seama de dimensiunea lui. Am un suflet mare. Mare, știi? Mare, nu da, mare. Deci neîncăpător la un moment dat pentru că și-a căutat loc. Toate că sunt mai mititică, dar sufletul meu este da, mare. Da, mititică, dar cu suflet mare, am înțeles. Ok, radare le găsim, radare, dacă licătăm, dar nu licătați, dar le găsiți oricum pe undeva, pe unde? Hai să vedem. E zona Câmpul Lung Moldovenesc pe la Sadova. Vatra Dornei în zona municipiului, Suceava pe calea opțiunilor, pe aeroportului, pe la Stroiești sau pe șoseaua Humorului, Folticeni, la Drăgușeni, Fântâna Mare, Rădășeni, Bunești, Cornul Luncii, Praxia, Boroaia, Preutești sau chiar Dolhești. Gura Humorului pe DN17 la Păltinasa, îl mai găsiți la vârful dealului, la capul Codrului și pe Bulevardul Bucovina, evident la Vulcanizare. Rădăuți la Sucevița sau la Rădăuți, mă scuzați. Siret în zona orașului Grămeș sau Zamostea, Vicoul de Sus, drumul național 2E2H și drumul județean 209G. Aveți grijă, viteza ucide. Foarte mare grijă, s-a răcit ușor, ușor, vremea nu-i foarte propice pentru viteză. În general, circulați cu prudență. Remember, 7 noiembrie 1801, Alessandro Volta a prezentat prima baterie electrică. 1857, Moșe Orat a cerut desfințarea Boierescului în adunarea ad hoc din Moldova. Ai jucat piesa cu Moșe Orat de așa când erai micuță și mergeai la școală la Stolpicani? Nu. Am jucat altceva. Mi-am închipuit. Eu am fost cu Fița Roșie. Păi fi jucat Danny DeVito. Ce ai jucat-o? Nu, eu am fost cu Fița Roșie. Ai fost cu Fița Roșie. Da. Și de atunci ai rămas toți cu Fița Roșie sau ți-a mai trecut de atunci? Toți cu Fița Roșie sunt. Te-ai mai întâlnit cu lupul de rege? Da. Așa. Da? Mă întâlnesc foarte des. Stai cu lupul în pat, să înțeleg? Da. 1867 s-a născut Marie Curie, chimist fizician, laureată premiul Nobel pentru fizică în 1903 și chimie în 1911-1913 s-a născut scriitorul Albert Camus, laureat al premiului Nobel pentru literatură, iar în 1983 a încetat din viață sculptorul Ion Jalea, elev al lui Auguste Rodin. Vrei să spun una, e o epigramă faină? De la brânză, bă, frate, cum gust un pic de brânză, cum... Asta e de acest, dar nu e bine așa, adică... Vrei să mai fac o altă chestie asta? Nu. De ce? Nu, să vedem în direct dacă... știi cum e titlul, știi care e titlul epigramei de astăzi? Nu. Ianiș 25, el hăt-hăt. Adică? Da, serios. Păi dă-o explicat. Și că devine limpede sinteza când își surât cu toată gura. Ei îi sclipește viu dantura, iar lui îi clănță-ne proteza. Da. Revista presei. Bravo. Are proteză? Nu. Nu zic la domn, domn, nu că dacă știi felea de mai și sfârșit și face proteza... Parcă stai în gară, știi? De ce? Revista presei. Revista presei. Presa de astăzi, câteva titluri interesante. Taxa de salubrizare nu va fi modificată, dar primarul invită sucevenii să o achite dacă vor un oraș mai curat. O știre din pagina a doua din Obiectiv. Primăria municipiului Suceava mai are de încasat 2 milioane de lei pentru, de la populație în contul taxei de ecologizare, vechea taxă de salubritate. Primăranul Lungu s-a declarat nemulțumit de felul în care se achită cetățenii de această obligație și a precizat că este foarte dificil ca să se asigure servicii de salubrizare de calitate în condițiile în care încasările sunt foarte slabe.
Nu vom mări taxa de salubritate pe terenul viitor, deși s-ar impune în toate localitățile, aceasta este mai mică decât la Suceava, chiar este mai mare decât la Suceava sau chiar dublă. Toată lumea încearcă să fugă de această taxă de salubritate, nevrând să o plătească. În același timp, vin și cu observații că nu este curat în oraș. Eu spun că chiar și așa municipiul Suceava este unul cât de cât curat, a mai declarat primarul Ion Lungu. Acum, ideea este următoarea, ca să ne putem da seama dacă e așa sau nu, să puteți realiza, stimați prieteni, ce schimbări s-au făcut în Suceava și dacă Suceava este altfel decât era odată, ar trebui să plecați, să stați o perioadă și să vă reîntoarceți. Și atunci când vă reîntoarceți, o să puteți spune cu siguranță, wow, Suceava arată altfel. Că așa, știi, ești aici, nimic nu se pare important. Toate așa și n-au importanță. Dar pe principiul ăsta ar trebui doar să cugetăm. Într-adevăr, în Suceava lucrurile s-au schimbat. Să vedeți și Spitalul Județean Suceava a început să fie din ce în ce mai spital european. Știți foarte bine cine s-a ocupat. Acum tare sunt curios cine taie pamlica, că e o chestie de pamlicuță aici. Dar tot în pagina a doua din obiectiv, ci că Spitalul Județean de Urgență Suceava obține certificatul de spital acreditat nivel maxim. Managerul Spitalului Județean Suceava, Vasile Râmbu, a declarat marți că după 2 ani de eforturi privind îmbunătățirea condițiilor hoteliere și de dotare, precum și pentru formarea și educația medicală continuă, dar și în urma evaluării unității suceveni de către Comisia Națională de Acreditare a Spitalului desfășurată în cursul lunii august, acest spital va primi certificatul de acreditare. El a precizat că în urma evaluării, spitalul a obținut 98 de puncte din cele 100, dintr-un total de 100, deci stăm foarte bine la evaluare. Va fi o festivitate de înmânare a acestui certificat. Cine va participa la acea festivitate de înmânare a certificatului? Adică cine va fi acolo prezent? Cel care n-a făcut evident nimic. Dar taie pomblicuța. Vă aduceți aminte apropo de chestia asta, în campania electorală trecută, îi se reproșa fostului președinte al Consiliului Județean Flutur că se ocupă de tăiat pamblicile. Păi de când era Consiliul Județean, Cătălin Nichifor nu face chestia asta? Bine, la el o chestie de noutate. El n-a făcut nimic. El doar taie ceea ce a făcut Flutur, știi? Dar participă la tăiat pamblic că n-ai văzut. Adică, tare curios o să fie la chestia asta cu brevetul, cu certificatul. Facem un sondaj. Da! Nu o să ratezi momentul. Campanie. Cum e? Tot în obiectiv, tot în pagina a doua, condiții stricte la proiectul european de reabilitare termică a blocurilor. Face, se labisește? Un pic mai încet, te rog, mă doare urechea, că nu mă distragi de la citit. Dar nu am silabisit. Nu? Citești pe litere sau cum? Da. Și cum faci să nu pierzi rândul? Urmăresc cu degetele. Proiectul pentru reabilitarea termică a blocurilor cu finanțare europeană este tentant, dar condițiile sunt foarte stricte. Aceasta este aprecierea pe care a făcut-o ieri la o ședință cu asociațiile de proprietari din municipiul Suceava, primarul Ion Lungu. Potrivit acestuia, este normal ca să fie condiții ferme și stricte pentru că majoritatea fondurilor provin de la Uniunea Europeană și întrucât sunt bani care nu mai trebuie rambursați, finanțatorii vor să fie convinși că vor fi cheltuiți cât mai corect. Vor trebui depuși sașul de documente. Este multă birocrație, dar este firesc, pe de o parte, deoarece banii de la Uniunea Europeană sunt gratuiți, iar cei ce le dau fondurile nerambursabile pun condiții ca să le putem accesa. Oricum, primăria va trebui să pună mai întâi de toate banii și pentru Uniunea Europeană și pentru guvern și pentru asociațiile de proprietari. Apoi va trebui să-și recupereze fondurile de la asociațiile de proprietari, de la guvern și de la Uniunea Europeană. Deci, cam ceva de genul, dai banul înainte, știi? Dai banul înainte, îți faci treaba și după aia când e recuperat, trebuie să trimiți recuperatorii și aia sunt numai în Cecenia și costă scump. Complicat, da, mă rog, ca să poți face ceva, trebuie să riști și riscul este unul foarte mare, mai ales că, tot primarul ne spune, dacă un proiect este rigibil din punct de vedere tehnic, nu înseamnă că este rigibil și din punct de vedere financiar. Asta ne spune primarul Ion Lungu și are perfectă dreptate. Obiectiv, pagina a treia, doar un titlu, procesul celor 166.000 de hectare de pădure suspendat. De ce, de cât? Trebuia o expertiză, un avans și așa mai departe. Bine, dar nu era vorba că PSD-ul ăsta și cu USL-ul ăsta când vine la putere și el este la putere, va rezolva problema fondului cu pădurile Bucovine, cu fondul bisericesc, cu cele 166.000 de hectare. Nu era vorba că face așa ceva. Ba da. Și ce a însemnat chestia asta? O altă minciună marca USL. Trecem mai departe. Tot în pagina a treia. Înfiorătoare statistica accidentelor rutiere din Suceava. Ce vă spuneam? Grijă mare. Și viteza, sau mă rog, viteza e pe primul loc, cred că. Ia să vedem. În primele 9 luni ale anului 2012, numărul accidentelor rutiere grave a scăzut față de perioada similară a anului trecut.
247 față de 295 în 2011. Aceste evenimente s-au soldat cu 53 de persoane decedate, 251 de persoane rănite grav față de 52 de morți și 276 de răniți anul anterior. Conform analizei dinamice accidentelor de circulație grave produse pe raja județului Suceava, principalele cauze sunt viteza excesivă și neadaptată, indisciplina pietonală și abaterile bicicliștilor. Astfel, din cauza vitezei au avut loc 58 de accidente soldate cu 13 morți, 71 de răniți grave. Indisciplina pietonală a ajutat la producerea 57 de accidente, în urma cărora 16 persoane au decedat, iar 48 au fost rănite grav. Bicicliștii reprezintă și o proporție mare de numărul de accidente, 19 la număr, având loc din cauza lor, din care au rezultat 3 de decedați și 17 răniți grav. Vă tot spun, viteza, aveți grijă, și o spun pe bună dreptate, viteza ucide. Grijă foarte mare, ați văzut, conduce viteza în statistică, așa că nici nu mai facem de acum rubrica cu radarele. La radarele sunt peste tot. În principal, sunt la noi pe piciorul drept, care e cu accelerația. Acolo e radarul. Deci acolo trebuie un picuț de limitator, da? Și figurile mai puțin. Tu poți să renunți la figuri? Nu. Nici așa din trafic, nu. Dar dacă tu nu... Nu? Nu. Care ești vedetă, nu poți să renunți la figuri. Ce să zic cu ceilalți? Permis ai mai... Nu, că am șofer. Din fericire. Am șofer și nu trebuie dacă îmi dați permis. E același care... Da. M-ai schimbat. Da, cu... Cu cântăritul? Am senzația că de aici pleci pe jos. Nu? Da, te înșel. Da! Prefectul cere primarilor să protejeze din timpenii panourile de afișaj electoral, o știre din pagina 4 din Obiectiv. Prefectul de Suceava, Florin Sinescu, a anunțat marți că a solicitat primarilor ca panourile pentru afișajul electoral să fie suficiente pentru toți candidații, să fie amplasate în fiecare sat și să fie protejate împotriva condițiilor meteo nefavorabile. Sinescu a spus într-o conferință de presă că până la începerea campaniei electorale, primarii din județ vor stabili și asigura prin dispoziție locurile speciale pentru afișaj electoral și care să fie suficiente pentru toate partidele politice. El a menționat că a trebuit către primării prin care solicitați să fie asigurate panouri de afișaj electoral pentru toți candidații și cât pe cât posibil în fiecare sat, dar să fie luate măsuri pentru asigurarea protecției acestora împotriva condițiilor meteo nefavorabile. Deci știți ce se va întâmpla în perioada următoare, nu? Cum se simte că e ploaie, cum se primește atenționare de ploaie, fiecare panou electoral va avea câte un om care să stea cu umbrela ca să nu cumva să ude afișele. Să mă rog, 2, 3, dar o să fie protejate de intemperii. Deja am așa în corazon, așa o chestie, deci pe cuvânt, dacă nu. Dar și cum protejează panourile electorale împotriva ca la chestia cu ruptul? Și cu picturile astea, că de-alea rupeste, cu să-ți dau, să-ți iau, să fac, să de-alea, știi? Care se mai scrie pe alea de afișaj, așa. Cu bannerele tăiate, cu de-alea. Alea cum se întâmplă? Aici am înțeles, e cu umbrela, celălalt e cum e. Angajații din sistemul de învățământ, dar o să găsească și acolo, bineînțeles. Din sistemul de învățământ protejează de noul contract colectiv de muncă unic la nivel de ramură, adică ramura fiind învățământul. Angajații din învățământul preuniversitar au început din data de 5 noiembrie un nou contract colectiv de muncă unic la nivel de ramură. Contract ce asigură un minim de prevederi pentru angajații din sistemul preuniversitar. Contractul a fost negociat și semnat de către ministerul și federațiile reprezentative din învățământul preuniversitar. Semnarea contractului, ne spune Traian Pădureț, liderul Uniunii Județene a Sindicatelor Pro-Educația. Așa, a fost îndelung așteptată și consider că e un pas înainte. La nivel național, foarte puține domenii de activitate au reușit să semneze un contract colectiv la nivel de ramură. Contractul semnat pe 5 noiembrie acoperă toate relațiile și raporturile de muncă din sistemul de învățământ. Sunt stipulate o serie de drepturi și obligații atât pentru angajați cât și pentru angajatori. Cu toate acestea, am sperat la mai multe prevederi care să avantajeze salariații din învățământ. Cum de s-a semnat pe 5 noiembrie? Răspunsul unul simplu. Până 9 decembrie sunt alegerile. Deci, da, s-a semnat pe 5 noiembrie. Monitorul, pagina a doua, termica nevoită să scoată bani de cărbune și din piatră seacă. De ce? Din cauza datoriei. Și un moment critic. În loc să scadă datoriile asociațiilor de proprietari către termica, cresc încasările scăzute, punând în pericol menținerea furnizării căldurii și a apei calde. La ședința de ieri dimineață cu asociația de proprietari, primarul Lungu a mustrat asociațiile rău platnice pentru dezinteresul de a achita din datoriile restante, trăgând și un semnal de alarmă în privința asigurării cărbunului necesar pentru funcționarea centralei de termoficare. Edilul Sucevean a anunțat că săptămâna viitoare vor veni la termica furnizorii de cărbune să ceară banii pentru cantitățile livrate și o să venim și cu lăutari care să facă nou pe banii, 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 banii de cărbune.
Dar n-au să aibă șanse de izbândă, tot primarul ne spune, pentru că nu o să poată să facă termica niciun fel de plată, există riscul sistării transporturilor de cărbune către Suceava. Faceți eforturi și convingeți oamenii să plătească ce au consumat. Nimeni nu-și permite să mai furnizeze utilități fără a fi plătite, indiferent de cine ar fi la guvernare sau cine ar fi primar, spune primarul Lungu, care a dat și exemple de asociații răuproatnice care nu au achitat aproape nimic în ultima lună. Și nu este puține. Tu ți-ai achitat... Cum stai cu restanțele? Nu am restanțe. Brava! Uite, un exemplu. Se poate. Da? Eu totdeauna am fost un exemplu. Păi asta am și spus. Și sunt în continuare. Și rămâi în continuare. Normal. Cum să nu știi? Și dacă nu știi, ea știe conducătorul auto. Așa este. Întotdeauna. Da. Pagina 3 din monitorul, subtitlul tablou, Balan susține că România este blocată de incompetența guvernării USL. Secretarul general al Organizației Județene PDR, deputatul Ioan Balan, susține că România este blocată în acest moment de incompetența guvernării USL. Anul acesta creșterea economică se apropie de zero, spune deputatul Balan, din cauza că vreme de 6 luni România nu a fost guvernată sau nu a fost guvernată prost. Guvernul USL a găsit un buget centrat pe investiții și a transformat într-un buget electoral pentru nevoile USL. Foarte adevărat. Fondurile tăiate de investiții, de la investiții peste 3,5 miliarde de lei de la metroul bucureștean, autostrada Transilvania, reabilitări de drumuri județene au fost dirijate pentru a îngrășa primăriile USL. Aproape 95% din banii dați în teritoriul la rectificare bugetară de acum câteva zile au mers către primarul USL, spune deputatul PDR de Suceava, Ioan Bălan. Nu-i de mirare, dar trebuie să fie, pentru că... Când erau în opoziție, cei de la USL strigau foarte tare că banii merg către PDL. Acum ei fac același lucru, adică dau banii către USL. Numai că dau banii cu mult mai mult. Atunci se ținea cont de faptul că există și primăria USL. Acum, pauză. De ce? Campanie. Când? Îndată. De vineri. Până când? Până pe 9 decembrie. Ce se întâmplă pe 9 decembrie? Alegeri. De care? Parlamentare. Ce se întâmplă atunci? Alegeri parlamentare, viitorul României. Pe cel puțin 4 ani. Complicat. Rădăuți. Centrul Rădăuților este în pregătire pentru sărbătorile de iarnă. Deși nu mai este mult, mai mult de o lună până la sărbătorile de iarnă, Municipalitatea Rădăuțeană a început deja pregătirile pentru Crăciun și Anul Nou. După aproape o săptămână în care angajații serviciilor specializați din primărie au fost în acțiune încă de la primele ore ale dimineții, câteva mii de beculețe galbene, roșii și albastre au fost montate pe stâlpi și în incinta administrației, clădirea administrației locale, chiar și în parcul central din municipiul Rădăuți, ornând cu eleganță centrul localității pentru perioada sărbătorilor de iarnă. După un an dificil în care toată lumea s-a confruntat cu neajunsurile și cu problemele create de criză, spune primarul Olărean, cred că este nimerit ca și cetățenii municipiului Rădăuți să aibă parte de puțină bucurie în preajma sărbătorilor de iarnă. În limita posibilităților de care dispunem, ne-am propus să ornăm cât mai frumos zona centrală a municipiului și cred că vom reuși acest lucru. Încă suntem în pregătire, însă până la final, la începutul lui decembrie, când vom inaugura și iluminatul festiv, vom mai aranja și câteva surprize pentru rădăuțeni și cred că vor reuși să realizăm cu adevărat o atmosferă de sărbătoare în localitatea noastră, spuneam citat din primarul Aurel Olărean de la Rădăuți. Asociația Produs în Bucovina a absentat nemotivat la întâlnirea cu cumpărătorii din București. S-a mai întâmplat chestia asta? Nu. De ce? Acum vă spun și de ce. După 3 ani în care au avut un succes formidabil pe piața din București, produsele fabricate în Bucovina au lipsit cu desăvârșire de la întâlnirea cu clienții. Conducerea asociației Produs în Bucovina, o conducere nouă, trebuie să precizăm, am și spus de cine e vorba la momentul potrivit, recunoaște că anul acesta a absentat atât de la târgul Indagra, desfășurat la finele săptămânii trecute, în capitală, cât și de la manifestarea organizată cu ajutorul Consiliului Județean Suceava în parcul Iore din București. Fostul președinte spune, e vorba de Alexandru Scheul, recunoaște că anii trecuți acțiunile de la București au fost un succes total, cel puțin prin prisma vânzărilor. Ce s-a întâmplat atunci însă? Acesta a adăugat că un sprijin a venit anul trecut și din partea Consiliului Județean Suceava și speră că începând cu 2013 acțiunile din capitală să poată fi reluate. Deci atunci exista determinare, exista interes din partea Consiliului Județean. Acum există ce? Dezinteres. Dar probabil că anul viitor nu se va merge cu Produs în Bucovina, va fi Produs în, cum e aia, Produs în Voievodat, așa, mulțumesc, deci nu. Produs în Ținutul Voievodat, da? Deci nu va mai fi Produs în Ținutul Voievodat. Cum eu fac tâmpelile astea, le spun eu la televizor? Nu, deci arunc ziarele, pe cum? Ce, am ajuns toate prostiile să le spun eu?
Încă nu, dar prefigurăm. Bursele studenților USB nu pot fi mărite. O știre din pagina 2 din Craiov. De ce nu pot fi? Din cauza blocării soldurilor. Ai, nu s-a poate. Și-a blocat soldurile cine? Guvernul. Care? USL. Bursele studenților de la Universitatea din Suceava nu vor putea fi mărite conform promisiunii făcute directorul Valentin Popa, întrucât mărirea se baza pe soldurile existente la veniturile proprii din anii precedenți, iar acestea au fost blocate printr-o ordonanță de urgență, a explicat rectorul. S-au blocat soldurile, legea educației spune că tot ce rămâne în sold de un an la altul intră în veniturile noastre, dar ei practic au blocat toate soldurile realizate din anii precedenți la toate capitolele bugetare. Nu mai putem să le cheltuim, fiindcă acest lucru ar duce la deficit bugetar. Cel mai tare mă doare pentru că au blocat din banii rămași în sold în ultimii 10 ani din bursele studenților. Sunt bani rămași în fiecare an pentru că nu se plătesc toate bursele, fiindcă unii studenți se mai retrag anul, se mai termină mai repede, că dau licența, iar alții rămân câteva luni neplătite. De-a lungul anilor rămânea un sold din fondul de bursă și am vrut să încerc să folosesc din banii aceia mărind puțin bursele. Nu s-a putut. De ce? Ia uzi, cică, dar nu le pot mări. Ne-au blocat prin ordonanță de guvern care stabilește bugetul, care spune că execuția bugetară e prioritară oricărei legi, spune rectorul Universității din Suceava, domnul profesor universitar, doctor, inginer Valentin Popa. Cred că am spus toată titulatura ca să nu gafez cumva. Ha? Cine a făcut chestia asta? Tocmai m-a spus, da? Guvernul? Care guvern? Zi-mă, cum se cheamă? Nu pot să zic. Nu vreau să mă pun rău. Cu guvernul? Guvernul Victor Ponta. Eu îi spuneam... Domnul Goie, ce că îi mai spune mai proaspăt, spunea Dan Diaconescu, ăla de la Zero TV, Mickey Mouse. De cum, nu, dar aduce cumva, n-aduce? Așa, șoricel, nu? Păi, e părerea lui, adică. Nu vreau să-l contrazic. Pagina 16, cea din Craiov, două dosare penale în urma controlelor din baruri și discoteci. Două dosare penale au fost înlocuite în urma descinderilor la 5 echipe mixte ale organelor abilitate din județ, care timp de 2 săptămâni au verificat legalitatea funcționării agenților economici cu activitate de bar, club de noapte, discotecă de pe raza localităților urbane și rurale. Acțiunea de control a avut loc în baza unui ordin al prefectului. El a declarat ieri într-o conferință de presă că s-a ales cu un dosar penal o societate comercială de pe raza comunei Zamostea, cred că încă n-a auzit Bejenariu că s-a întâmplat chestia asta, care avea instalate sisteme de alarmă împotriva infracției fără licență de funcționare și o firmă din Broșteni, care i s-a întocmit dosar penal, motivul fiind lipsa personalului de ordine publică la discotecă. Ce s-a întâmplat? Au fost niște comisii mixte de control care au făcut ce? Au controlat, au depistat probleme la 79 de agenți economici dintr-un total de 87 circunstanțe în care spune că s-au aplicat 186 de sancțiuni contravenționale în valoare de 203.000 lei, adică de vreo 2 miliarde de lei vechi. Cam atât din presă de astăzi. Ne-a venit și invitatul, luăm o bine meritată ce? Pauzăm și revenim cu horoscop de cred și după aia cu invitatul, cu invitatul nostru. Cine este invitatul nostru? Ovidiu Milici, candidatul Forței Civice, parte a Alianței România Dreaptă pe Colegiul Temunte, Colegiul Vatra Dornei. Revenim! Suntem din nou împreună, stimați prieteni, ca să par și așa un picuț mai deștept, așa nu dau ta foarte tare bine pe sticlă, că mi-am pus chestia asta care se cheamă tabletă de cât, mai ajută, așa nu mai scoate un caz. Bună dimineața, invitatului nostru, Ovidiu Milici, domnul Ovidiu Milici, bună de dimineața. La mine dimineața nu cred că ai să mai fost vreodată, nu? Nu niciodată, este pentru prima dată când sunt în emisiune la dumneavoastră. Bună dimineața, bună dimineața tuturor sucevenilor. Trebuie să facem precizarea, Ovidiu Milici, candidatul Forței Civice, parte a Alianței România Dreaptă, da, cu sigla Inima, în colegiul numărul 9, Vatra Dornei. Știam, dar am zis să nu gafez, totuși să... Ok, deci horoscopul vă interesează? Credeți că poate să ajute... Și horoscopul, și sondajele. Discutăm și de ele, că de aia suntem aici. Sondajele. Vedeți, sondajele... Pentru mine sondajele sunt o fotografie de moment, din punct de vedere sociologic. Sigur, le trebuie luate în considerare, dar modul de cum arată un sondaj nu cred că poate greva, dacă vreți, pe activitatea unui om care și-a propus, sau mai bine spus, a unui candidat care și-a propus să câștige. Adică sondajul trebuie să creadă... nu interpretăm numai cifrele
ar trebui să-l citim, să-l sigur, lecturăm. Sunt foarte multe informații. Sigur, un sondaj te ajută să vezi punctele tari, punctele slabe, vulnerabilitățile pe care le ai pentru în ideea de a le corecta sau, mă rog, de a le îmbunătăți. Știi ce să faci mai înainte? Pentru a-ți face o strategie vis-a-vis de competiția electorală. Sigur, însă pe mine mă determină întotdeauna dorința de a câștiga, dorința de a munci și dorința de a face ceva concret și palpabil. O să discutăm despre asta la momentul potrivit după oroscop, pentru că chestia cu dorința, cu munca, asta ați probat-o. O să discutăm de ce, că sunt câteva puncte, câteva semne de întrebare, dar la momentul potrivit. Le lămurim. Ca și horoscop, sunteți zodie de... Pentru că tot Obama a câștigat alegerile în această dimineață. Ovidiu Mini s-a născut pe 4 iulie, domnul Golicioc. Deci, vreau să vă spun că luna iulie... Vedeți ce coincidență? Deci cum? De Ovidiu Mini s-a născut pe 4 iulie, adică în luna cea mai bună din an, ca să zic așa, prin prisma Sucevei doar, nu? Și îmi place să spun, precum spunea Pavel Stratan, eu m-am născut de ziua mea. Exact. Nu, vreau să spun că luna iulie e o lună bună, adică în primul rând luna iulie m-am născut eu. De aia e foarte bună, știți? Și începutul. Mai știu cel puțin o personalitate care s-a născut în luna iulie. Știu și eu. Discutăm, și la trei zile după. La chiar patru, aș spune. Patru? Chiar patru, aș spune eu, când ne-am născut în aceeași zi, adică ne-am născut de ziua noastră, ca să zic așa. Da, și mai e pe cineva, și mai știu cel puțin încă unul care a născut tot în luna iulie. Dar o să... Ce concentrare de personalități... Păi de-aia spuneam, o lună bună în luna asta iulie. Deci, rac. Sunteți. Sunt. Dar nu începem cu rac. Ai grijă cu racul. Horoscop. Berbec. Este posibil să aveți dificultăți pe plan sentimental și financiar. Din acest motiv, sunteți indispuși și puteți deveni irascibil. Păstrați-vă calmul și ascultați sfaturile prietenilor. Taur. Dimineața s-ar putea să fiți agitat din cauza unor schimbări care survin la serviciu. Vă sfătuim să nu vă ieșiți din fire, astfel riscați să vă complicați situația. Fiți foarte calm cu persoana iubită. Nu are rost să vă certați pentru nimicuri. Taurilor. Deci nu te certați persoana iubită. Așa suntem noi, tauri ăștia mai cornuți. Gemeni. Dimineața s-ar putea să fiți dezamăgit de atitudinea unui partener de afaceri sau ai unui colaborator. Nu puneți la suflet. Vă sfătuim să vă concentrați asupra problemelor cu adevărat importante. Rac. S-ar putea să fiți dezamăgit de un prieten. Vă sfătuim să fiți mai prudent decât de obicei. Amânați investițiile. După amiază, o rudă bolnavă vă cere un împrumut. Da, deci poate să fie de bine, poate să fie de rău. Cu împrumutul să avem grijă, nu? Cu prietenii care au dezamăgit... Discutăm la momentul potrivit. Deci, n-ar fi prima dată? N-ar fi prima dată, da, da. De regulă, păi dacă nu, știi cum e, știți cum e aia. Că ferește-mă, Doamne, de... Că de dușmani... Mă feresc singur. Leu. Ok. Vă enervați din cauza unui coleg de serviciu care vă face greutăți. Nu este momentul să luați decizii importante. S-ar putea să fiți confuz și să nu vă puteți concentra. Vă sfătuim să vă puneți ordine în idei. Evitați cearta cu o persoană mai în vârstă din familie. Fecioară. Sunteți în formă și vă adaptați cu ușurință la situații noi. Reușiți să rezolvați câteva probleme ale familiei și chiar să-i ajutați pe alții să își rezolve problemele. Este o zi favorabilă comunicării cu prietenii și cu membrii familiei. Balanță. Sunteți într-o formă intelectuală deosebită care vă facilitează relațiile cu cei din jur. Sunteți capabili să ascultați cu atenție problemele celorlalți și să le oferiți sfaturi utile. Aveți grijă să nu faceți promisiuni pe care nu le veți putea respecta. Scorpion. Demarați cu bine o nouă afacere și faceți planuri de viitor în legătură cu o investiție pe termen lung. Partenerul de viață vă susține. Vă sfătuim să evitați orice fel de speculații. Săgetător. Intuiția și simțul practic vă ajută să luați decizii inspirate și în afaceri. Dacă vi se propune asocierea într-o nouă afacere, nu vă grăbiți să refuzați. Perspectivele sunt foarte promițătoare. Capricorn. Vă decideți să amânați o călătorie lungă în interesul familiei din cauza dificultăților financiare. Astăzi însă aveți posibilitatea să realizați proiecte ambițioase pe termen lung și să luați o decizie bună pentru viitor. Vărsător. Este o zi foarte bună pentru întâlniri cu prietenii. Aveți șanse să rezolvați o problemă de familie.
sunteți entuziast și doriți să începeți o lucrare planificată mai de mult. Pești. Nu aveți o clipă de răgaz, dar reușiți să terminați tot ce v-ați propus. Vă sotim să profitați de această conjunctură favorabilă, dar cu măsură. Nu neglijați odihna. Acesta a fost horoscopul de astăzi. Astăzi, miercuri 7 noiembrie, ziua în care avem președinte în Statele Unite ale Americii, nu? Revenim. Nu mai avem timp, am intrat în direct. Da, suntem din nou, stimați prieteni, în direct. Discutăm cu invitatul nostru de astăzi, din această dimineață, Ovidiu Mirici, despre câteva lucruri legate de dumneavoastră și de campania electorală. Mă rog. Ce e adevărat este că, din punct de vedere politic, Ovidiu Mirici, în ultima perioadă, a reprezentat așa un subiect. A fost un subiect de presă, pentru că Ovidiu Mirici, fost membru PSD, din totdeauna, să-i spun eu, nu? Nu chiar din totdeauna, dar mă rog, de foarte mult timp, de asta m-am folosit așa cu expresia asta din totdeauna, de foarte mult timp, omul care a dus bătălia sau greul bătăliei, când vorbeam de USL și vorbim și de locale și așa mai departe, a plecat Forța Civică, partea Alianței România Dreaptă, foarte multe semne de întrebare. Sigur. Pe care într-un fel sau altul, nu neapărat, acum, nu că n-aș vrea neapărat să le date la el, dar aș vrea, ar fi interesant de știut, pentru că, și în primul rând pentru dumneavoastră, mai puțin pentru noi, dar pentru dumneavoastră ar fi foarte interesant. În primul rând pentru telespectatori. Pentru telespectatori, exact. Din capul locului țin să vă spun, domnul Guliciu, că omul Ovidiu Mirici și omul politic Ovidiu Mirici nu-și va ascunde niciodată trecutul. Nu am nimic de ascuns. Este adevărat, am fost parte preț de vreo 11 ani în Partidul Social Democrat. Eu sunt genul de om care atunci când sunt într-o echipă, sunt angrenat într-un proiect, știu să-mi iau treaba în serios și depun toate eforturile pentru a-mi atinge obiectivele. Sigur... Confirm, erați foarte activ, deci mi-aduc aminte, ca să zic așa. Sigur, atât cât și în plan profesional, dacă vreți, atâta vreme cât am fost profesor sau am îndeplinit diverse funcții în administrație, m-am străduit să-mi fac treaba cât mai bine și... O spun foștii mei elevi, o spun părinților, o spun apropiaților că mi-am făcut treaba și în plan profesional, o spun foștii mei colaboratori de la Direcția Județeană de Tineret că m-am implicat pentru rezolvarea problemelor, o spun colegii din aparatul tehnic al Consiliului Județean că cred că am fost un coleg bun, de aceea trecerea mea dintr-o formațiune politică la alta nu a fost privită, dacă vreți, cu rezerve față vis-a-vis de persoană, de ce? Vis-a-vis de omul. De ce, domnul Guliciu? Pentru că, vedeți dumneavoastră, în România post-decembristă, exemplul pe care l-a dat Ovidiu Mirici, plecând dintr-un partid aflat la putere, având funcția de vicepreședinte al organizației județene PSD Suceava, membru în Consiliul Național al PES, Partidului Social Democrat cu drepturi de pline, purtătorul de cuvânt a acestei formațiuni, la nici 4 luni de la preluarea puterii, deci aflându-se undeva la putere, omul politic Ovidiu Mirici, în urma unei analize serioase, pertinente, a decis să plece de la putere direct în opoziție, domnul Guliciuc. Pentru că eu, ca și tânăr politician, m-am bazat pe, de-a lungul activității mele, pe, dacă vreți, pe 3 valori morale fundamentale. Grija față de semeni, transparență și, dacă vreți, puterea de a-ți respecta cuvântul dat, domnul Guliciu. Să înțelegem că după preluarea puterii PSD-ul, sau mă rog, USL-ul, n-a mai fost ceea ce v-ați dorit dumneavoastră să fie? Atât eu în plan personal, sau în ceea ce credeți dumneavoastră, în ceea ce îl privește pe Ovidiu Mirici, vă spun cu toată onestitatea că a fost o dezamăgire pentru mine și nu numai pentru mine, așa cum puteți constata în ultimele luni de zile.
Sigur, m-am implicat din toate punctele de vedere, în toate campaniile electorale la care am participat, dorindu-mi să câștig, crezând în ideea de echipă și crezând că programele pe care le propunem oamenilor, imediat ce ți-a atins scopul propus, adică acela de a ajunge la putere, le vei pune în practică. Din nefericire, cele 4-5 luni de zile, mai bine spus, de când Uniunea Social Liberală a preluat puterea, nici măcar o parte din promisiunile din plan județean care s-au făcut nu au fost luate în serios. Și de aici o serie de nemulțumiri, o serie de nemulțumiri ale oamenilor care au crezut și în persoana omului politic Ovidiu Milici, a acordat un vot pentru această alianță politică. Și vrei, nu vrei, ca orice om politic, vine și vremea de conturi, domnul Guriciu. Clar, sigur. Categorii, sigur. Vine vremea de conturi și veneau primari, veneau colegi care m-au susținut, veneau oameni în fața cărora am vorbit în adunări publice și spuneau, domnul Milici, cam ar fi timpul să începeți să vă țineți de promisiuni. Și așa cum, din nefericire, am pățit, nu numai eu, mi s-a aplicat un precept biblic, dar invers. Bate și nu ți se va deschide, cere și nu ți se va da. Și să fie un lucru clar, Ovidiu Milici a colaborat foarte bine cu ai săi colegi. Marea lor majoritate, în proporție de 99%, vă spun cu toată sinceritatea, și m-am zbătut pentru problemele lor și ale comunităților lor. Ei, în momentul în care am văzut că tot primești câte o ușă în nas, eu pe de altă parte, primind reproșurile de altfel bine întemeiate ale oamenilor, am spus că rostul meu pe aici s-a cam încheiat și este normal să vin în fața sucevenilor, să vin în fața electoratului sucevan și să spun da, eu, Ovidiu Milici, am făcut niște promisiuni, nu am putut să le duc la îndeplinire, de aceea eu îmi depun mandatul. Am demisionat din Partidul Social Democrat, am demisionat din toate funcțiile alese, făcând în acest fel un decont către electoratul sucevean. Vă dați seama și că sunt... politic ați făcut o mișcare foarte, foarte riscantă. Categoric, dar vedeți dumneavoastră, eu v-am spus că indiferent de ce ar fi, mă ghidez spre trei principii pe care le-am enumerat adineori, dar mai este încă un lucru. Ovidiu Milici nu-și va negocia niciodată demnitatea. Demnitatea mea nu voi negocia niciodată și vă spun, cred că sunt printre puținii politicieni români post-decembriști care, dintr-o funcție aflată la putere, a plecat direct în opoziție. Și a simțit Ovidiu gestul... Milici atinsă demnitatea după alegerile din alegerile locale din iunie? Poate în relația, dacă vreți, în relația cu cei care astăzi diriguiesc interesele județului Suceava. Poate este prea mult spus, în schimb a gravitație. V-ați simțit, nu știu, lezat, v-ați simțit rănit, ați avut, nu știu, nu neapărat, și poate și în plan personal și în plan politic. Poate lezat sau rănit sunt cuvinte sau termeni mai duri. Vreau să vă spun, însă, nemulțumit. Dezamăgirea mea a fost profundă, a fost uriașă. Nu numai a mea. Dar, cum vă spuneam adineaori, sunt unul dintre puținii politicieni români, cred că puteți să-i numărați pe degete, care, de la putere, dintr-o funcție foarte importantă, am preferat să plec în opoziție pe un proiect politic nou și acel proiect politic nou se numește Partidul Forța Civică a domnului președinte Mihai Răzvan Ungureanu, parte a Alianței România Dreaptă, sub sigla căreia candidez pentru un mandat de deputat. E vorba de Inima. Inima în colegiul uninominal numărul 9 Vatra Dornei. Domnul Guliciuc, sigur, pe mine m-a bucurat faptul că sucevenii au înțeles corect gestul meu politic și așa cum am declarat, de fapt, prima mea declarație publică de după ce am făcut această rocadă, această schimbare, am spus în felul următor, sunt absolut convins că ai mei prieteni și colegi îmi vor înțelege gestul. L-au înțeles? Să-l explic. L-au înțeles pentru că circulați, vă întâlniți cu oamenii, discutați cu ei, discutați cu foștii colaboratori, să spunem, în plan politic. Sigur că suntem și oameni, numai sunteți, absolut. Suntem oameni, domnul Guliciuc. Aveți certitudinea că au înțeles ceea ce ați făcut dumneavoastră?
prin prisma discuțiilor pe care le purtați cu ei. E important în primul rând pentru dumneavoastră. Nu numai că am certitudini, dar am și o mulțumire, domnul Guliciu, care mă motivează în această bătălie politică. Am mulțumirea că marea majoritate a foștilor colegi, a prietenilor, a apropiaților, a cunoștinților, a rudelor, dacă vreți, mi-au înțeles gestul. Iar asta înseamnă că am făcut un pas corect pentru demnitatea omului politic Ovidiu Milici și cred că actul meu de curaj a trebuit să fie urmat și de alți oameni politici. Să știți că gestul dumneavoastră a fost înțeles până și de media. De media cea care la un moment dat, într-o oarecare măsură, hai să spunem, erau în clinciuri. Trebuie să recunoaște că... Sigur că da. Eu nu sunt neapărat... Eu sunt... m-am recunoscut întotdeauna. Sunt un om politic care face și o emisiune, face și presă. Și mi-am asumat-o întotdeauna. Trebuie să recunoaște că de-a lungul timpului n-am avut, să-i spunem, contre, dacă e bine spus așa, contre politice și niciun fel de altă. A fost o mirare în primă fază, după care eu personal, și eu personal chiar am înțeles gestul și am zis, e în regulă. Deci, Ovidiu Milici, e în regulă. Eu vă mulțumesc. Dar vedeți, la începuturi, toate începuturile sunt grele și experiența ți-o capeți prin muncă. Sigur, uneori tinerețea poate să-ți mai joace feste și în spațiul public să mai scap câte o chiflă. E normal, fie spus, dar din postura de purtător de cuvânt al unei instituții, dacă vreți, a unui partid politic, a unei organizații în general, acel purtător de cuvânt la un moment dat se transformă, dacă vreți, într-un paratrăsnet care absorbe foarte multe atacuri venite către alți lideri, iar acel purtător de cuvânt trebuie să aibă abilitatea, trebuie să aibă capacitatea de a le contracara și a trimite mesajele cele mai potrivite. De a oferi în spațiu public mesaje care să fie coerente, clare, astfel încât să fie bine înțelese de public. Da. Mi-aduc aminte că am să vorbesc de legile locale, știți? Și chiar vreau să spun, gradul de așteptare bănuiesc în spațiu administrativ, dacă ai spus, e bine spus așa, a fost unul foarte mare și enorm, firesc. Enorm, și firesc. Enorm. Dezamăgirea însă a fost la fel de mare și sunt absolut convins că dezamăgirea asta a creat falii în sânul organizațiilor de pretutindeni, în general, din USL, sunt absolut convins. Vreau să mai clarific un lucru vis-a-vis de multele semne de întrebare legate de gestul politic pe care l-a făcut Ovidiu Milici. Domnul Guliciuc, până la urmă, eu eram propus pentru o funcție într-o deconcentrată din cadrul deconcentraturilor din județul Suceava. Salariul acolo era destul de consistent, activitatea era la acea instituție nu foarte la vedere, din punct de vedere al expunerii către public, deși importa anumite responsabilități. Eram consilier județean, până la urmă Ovidiu Milici... Erați pe val. Eram pe val. Până la urmă Ovidiu Milici, dacă stăteam să mă gândesc personal la bunăstarea mea și atât, să nu mă mai intereseze nimic după ce am ajuns la putere, sigur rămâneam acolo, domnul Guliciu. O leafă bună, o deconcentrată în regulă, din toate punctele de vedere, funcțiile politice și lucrurile mergeau înainte. Dar nu puteam, domnul Guliciuc, ca zi de zi să răspund la 10 de telefoane, zi de zi nu puteam în întâlnirile cu oamenii să le dau explicații pentru lucruri care nu depindeau de mine, domnul Guliciuc. Nu eram, zi de zi trebuia să dau răspunsuri la lucruri care nu se făceau și nu se fac în continuare. Mai ales că n-aveați niciun fel de comunicare, probabil, cu cei care ar fi trebuit să dea răspunsul. Adică nu eram la decizie. Asta nu înțelegeau mare parte din colegii din teritoriu. Nu eram la decizie. În schimb, efectele deciziilor care se luau, sau mai bine spus, care nu se luau, veneau toate în... Cârca lui Ovidiu Milici, ca să zic așa. Spuneți-o dumneavoastră. Ei, da. E un sentiment tare neplăcut și dincolo de...
ipocrizie, dincolo de populism ieftin. Așa a crezut Ovidiu Milici că este corect față de oameni și asta m-a determinat într-o proporție cea mai mare să fac acest pas. Și eu sunt convins că gestul dumneavoastră a fost înțeles. Acum trebuie să iau și eu o decizie. Vă rog. Și decizia se cheamă publicitate. Revenim. Suntem din nou împreună, stimați prieteni, pregătiți pentru a ne continua discuția cu invitatul nostru din această dimineață, domnul Ovidiu Milici, candidat pentru Colegiul Nou, Colegiul Vatra Dornei, din partea Alianței România Dreaptă. Am clarificat-o, am gestul Ovidiu Milici, ce a făcut omul Ovidiu Milici. Acum, sunteți candidat în Colegiul Nou, Vatra Dornei, un colegiu foarte greu, o enclavă pe care deputatul încă în funcție, Dumitru Pardeu, și-a făcut-o și-a construit-o pentru el. Probabil că nu greșesc în ceea ce spun. Nu greșesc. Cum este, domnul Milici? Greu, dar nu imposibil. Bun. În primul rând, clar, am să pun eu o întrebare. Probabil că foarte mulți dorneni și foarte mulți locuitori din țara Dornelor, cât și din comunele arondate colegiului uninominal numărul 9, își pun întrebarea, domne, ce mai fi căutând și asta la Vatra Dornei? Cine o fi? Pentru că trebuie să recunosc că în spațiu public preț de 5-6 ani de zile am avut ieșiri publice. Însă, în ceea ce privește bazinul Dornelor, am un capitol la care încă sufăr și încerc să-l corectez. Și acel capitol se numește oarecum vis-a-vis de notorietatea mea. Sunt câteva lacune. Însă încerc prin ieșirile mele publice, prin discuțiile cu oamenii, să arăt cine este Ovidiu Milici și mai ales în primul rând să explic de ce la Vatra Dornei. Vedeți, domnul Guliciu, că atunci când am mers pe acest proiect politic nou numit Forța Civică, parte Alianței România Dreaptă, a trebuit să iau prim contact cu un politic de calibru, un politic pe care eu l-am criticat, sau mai bine spus, nu omul politic l-am criticat, acțiunile domniei sale, pentru că eram într-o altă formațiune, părerile și opticile erau divergente. Vorbiți de Gheorghe Flutur. Și vorbesc de domnul președinte Gheorghe Flutur. Ei, domnul Guliciuc... Mai trebuie să recunoaștem, era specialist în critica. Dar era firesc. Domnul Guliciuc... Era firesc, erați în opoziție pe atunci. Domnul Guliciuc, la un moment dat, pentru a-ți face o imagine asupra realității, trebuie să pui lucrurile în balanță. Ei, în momentul în care m-am uitat la lucrurile bune care s-au făcut și la lucrurile mai puțin bune care s-au făcut, credeți-mă că distanța în ceea ce privește lucrurile bune era considerabil de mare vis-a-vis de greșelile din administrație câte s-au făcut în perioada mandatului domnului Gheorghe Flutur. Sigur, dacă vreți... Adică să spunem în traducere, s-au făcut lucruri foarte bune. S-au făcut atunci, lucruri foarte bune. Suceava s-a mișcat. Ba chiar spuneam astăzi... Exista o efervescență în plan economic în județul Suceava. Lucrurile mergeau. Suceava era la masa bogaților, trebuie foarte clar spus, nu? Evident că da. Acum lucrurile sunt înțepenite. Iar acest lucru au puterea să o recunoască și foștii mei colegi. Dom'le, n-ai cum să negi o evidență. Indiferent cât ai fi de îndoctrinat, dacă vreți. Indiferent de cât ai fi de pornit. Nu ai cum să negi o evidență. Da, în 2009-2012, în județul Suceava au venit bani, au demarat investiții și, așa cum o mai spuneam eu, se poate vorbi despre niște lucruri majore în județul Suceava, conjugând verbul a face la timpul trecut. Da, domnule, s-a făcut! S-a făcut, corect. S-a făcut, nu, sau mai bine spus, am făcut, nu că voi face. Ei, Suceava a avut loc pe harta României. Deși pentru foarte mulți suceveni, pentru foarte mulți dorneni, fotografia mea dând mâna cu domnul președinte Gheorghe Flutur, multora li se părea un lucru imposibil acum câteva luni de zile. Dar aduceți-vă aminte, domnul Guliciuc, că aceste lucruri imposibile au avut un precedent în anul 2009.
A, da, clar. Da? Clar. Atunci bă, era chestia flutur cu mărza, nu? Că e imposibil. E, și domnul Guliciu, și în ceea ce... Să înțelegem că Milici cu flutur a fost un imposibil mult mai mic. Nu știu. În comparație. Eu vă pot spune ceea ce am simțit eu, domnul Guliciu. Mi-am dat seama că și între persoana omului și omului politic Gheorghe Flutur și între persoana omului și omului politic Ovidiu Milici sunt mai multe lucruri care ne apropie decât multe lucruri care ne despart sau ne-au despărțit. Și vreau să vă spun că între mine și domnul președinte Gheorghe Flutur există o colaborare extraordinar de bună. Domnia s-a înțeles că bătălia mea politică și electorală pe care o duc acolo este foarte dificilă. Este lângă mine în permanență, mă sprijină, lucruri pentru care îi mulțumesc și vă spun că eu cred că prin venirea mea în acest proiect politic nou numit Alianța România Dreaptă, cred că pot să aduc plus valoare prin prestația mea, dacă vreți, prin munca pe care o depun și, dacă vreți, și prin istoricul meu politic și profesional. Cum e în enclavă? Că de acolo plecați, domnule. Vorbeam de Vatra Dornei. Vedeți, domnul Guliciuc, eu n-am fost parașutat direct la Vatra Dornei cum alți candidați care și acum își doresc un post de parlamentar în județul Suceava au venit de te primiri unde? N-a auzit lumea de ei. Domnul Guliciuc, totuși am fost... Vă referiți la Ianes, spre exemplu, din Colegiul Vico? Sau... Nu vreau să mă refer la persoane, domnul Guliciuc. Dar vă spun, eu la Vatra Dornei nu am venit parașutat pur și simplu. În Vatra Dornei am o sumedenie de rude, am o sumedenie de prieteni. Atâta timp cât am fost consilier județean, și am fost un consilier județean, cred eu, responsabil și implicat. Nu, activ. Nu am fost un simplu ridicător de mână, da sau nu, adică aveam lor de poziție, îmi făceam treaba pentru care oamenii m-au trimis în acel for deliberativ. Și vreau să vă spun că am fost conectat la problemele care țin de orașul Vatra Dornei. Cu atât mai mult cu cât campania electorală din municipiul Vatra Dornei a fost una foarte interesantă, cu un rezultat pe care nu neapărat nu l-aștepta foarte multă lume, nu vorbesc de persoana domnului primar Ilie Boanchiș, dar rezultat, s-a jucat acolo meciul politic până în ultima clipă. Clar. Au fost candidați mulți, au fost candidați puternici, candidați care au dat ce au avut mai bun și bătălia electorală s-a dus pe muche de cuțit. În ceea ce mă privește, vă spun dumneavoastră, vă spun și dornenilor, vă spun și sucevenilor, vă spun că eu nu sunt importat acolo. Eu sunt parte din... Sunteți parte integrantă. Parte integrantă. Tot aici, în Bucovina, m-am născut. Aici am trăit bucuriile vieții, aici am trăit și tristețile de până acum. Sunt parte integrantă acestui spațiu în care, evident, intră și Vatra Dornei. Vă spun, domnul Guliciuc, din nefericire, în ultimii 8 ani de zile, Țara Dornelor și-a pierdut din frumusețea și strălucirea pe care o avea odinioară. La această dată, declinul economic, datoria publică pe care municipiul Vatra Dornei o are, grevează foarte serios asupra bunăstării vieții oamenilor de zi cu zi. O spun din nefericire și o spun și cu tristețe. Foarte mulți dorneni mi-au spus, domnul Milici, se pare că pentru noi, pentru dorneni, banii s-au oprit undeva pe Mestecăniș. Parțial oamenii au dreptate, dar vă spun parțial pentru că bani pentru Vatra Dornei au fost. Și bani s-au dat la Vatra Dornei. Eram consilier județean când domnul președinte Gheorghe Flutur era în exercițiu și vă spun că bani la Vatra Dornei au fost și din surse guvernamentale și din alocări de la bugetul Consiliului Județean, însă am convingerea că acei bani, dacă erau mai bine chipzuiți, dacă erau mai bine orientați, Vatra Dornei și Țara Dornelor nu se aflau în impasul economic la care se află în aceste momente. Păi este posibil municipiul Vatra Dornei să aibă o datorie publică de peste 1200 de miliarde, domnul Guliciuc? 1200 de miliarde Vatra Dornei? 1200 și aproape 40 de miliarde este datoria publică a municipiului Vatra Dornei, din care, din ce știu, 500 de miliarde de lei vechi sunt doar împrumuturi la bănci, aceste împrumuturi grevând pe bugetul municipiului Vatra Dornei 80% din valoarea lui, preț de 20 de ani, domnul Guliciuc. Este incredibil. Stai și te întreb,
Dom'le, dornenii, oamenii din Dorna, dornenii, oamenii din țara Dornelor, oare au fost blestemați? Au fost blestemați? Și aici, inevitabil, se nasc întrebări vis-a-vis de seriozitatea celor care au gestionat destinele orașului Vatra Dornei și fostul primar a zonelor din jur. Fostul vă spun în linii mari, a fost o administrație neperformantă. Domnule, în general, făcând. În general, a fost o administrație neperformantă. Aici, cuplat, dacă exista minima responsabilitate, dacă îți păsa de oameni lângă care te-ai născut și ai trăit acolo, evident că și parlamentarul are un rol. Ori rolul parlamentarului actual, deputatului actual de Vatra Dornei, domnul deputat Pardău, în linii mari îl pot defini ca fiind unul simbolic. Pentru că prezența domniei sale, cel puțin în ultimul mandat, pe care și-l încheie acum, sper eu definitiv, a fost foarte, foarte discret. Nu am văzut nimic mișcându-se în Vatra Dornei în urma intervențiilor în Parlamentul României, în Guvernul României, de pe poziția de parlamentar pe care o are și, sigur, utilizându-se de instrumentele democratice pe care un parlamentar le poate folosi pentru pentru a-și duce la bun sfârșit proiectele și promisiunile pe care le-a făcut în fața oamenilor. Electoratului. Vă spun, vă rog, îmi doresc eu împreună cu prieteni, colegi din Vatra Dornei, împreună cu domnul președinte Gheorghe Flutur, am schițat un proiect de campanie, am spus un program politic pentru salvarea orașului Vatra Dornei și a bazinului Dornelor, și nu este un program foarte stufos, pentru că lumea s-a săturat de minciuni și de promisiuni, domnul Guliciuc. Vă spun, lumea deja trăiește un sentiment de lehamite vis-a-vis de ceea ce înseamnă promisiuni neonorate. Și mai ales când e vorba de promisiuni deșarte, le ia din fașă, adică își dă seama că e gogoașă din prima. De aceea îmi propun să vin în fața electoratului din colegiul numărul 9 Vatra Dornei cu un program coerent și, înainte de toate, un program credibil și realizabil, domnul Guliciuc. Realizabil, pentru că așa poți promite foarte multe, iar când îți vine vremea de contului... Și v-ați propus ce, domnule Milici? Mi-am propus trei lucruri majore în jurul cărora vor gravita programul meu politic pentru colegiul uninominal numărul 9. Domnul Guliciuc, în primul și în primul rând, un parlamentar trebuie să facă legi. Clar. Cum sună un slogan, numai legi fără tocmeală. Dar odată și odată în țara asta, mai trebuie să date legi și pentru oameni, nu numai împotriva lor, domnul Guliciuc. De aceea vă spun că sunt foarte preocupat și lucrez la un material destul de amplu pe care îmi propun să-l aduc la o formă cât mai suplă și cât mai bine înțeleasă și mai eficientă vis-a-vis de o lege a muntelui. Pentru că acolo activitatea economică din întreg colegiul numărul 9 Vatra Dornei gravitează în jurul muntelui, bogăților și a resurselor naturale pe care muntele le oferă. În al doilea rând, Vatra Dornei și țara Dornelor și bazinul Dornelor poate fi salvat din punct de vedere economic accesând fonduri europene. Este o mină de aur pe care încă noi nu o utilizăm sau o utilizăm prea puțin. De aceea îmi propun ca împreună cu doi specialiști, concret lucrând exact în acest domeniu, să inițiez un set de măsuri prin care să fie odată pentru totdeauna simplificate procedurile de atragere a fondurilor europene. Birocrația ucide pur și simplu din punct de vedere economic pe mici investitori, pe oamenii care își cresc și fac ceea ce au făcut din moș strămoș, își cresc animalele și vor să ducă un trai decent de pe urma acestei activități. Vedeți, domnule Guliciu, oamenii nu cer mult. Acum am să vă fac o dezvăluire aici în emisiunea dumneavoastră. Într-una din campaniile electorale pentru europarlamentare, dacă nu mă înșel, eram la o întâlnire la Vatra Dornei și, bineînțeles, vin în fața unor, îți prezinți programul, promisiunile, nu știu, minciunile, dacă vreți. Și un cetățean a stat și ne-a ascultat preț de vreo oră și jumătate
era din Dorna Candrenilor, dacă nu mă înșel. Și a cerut să ia cuvântul după ce a ascultat expunerile invitaților și a spus în felul următor: domnilor de la Suceava sau de la București sau de pe unde ați fi dumneavoastră, eu am auzit tot felul de promisiuni pe care le-ați făcut aici, însă eu de la dumneavoastră nu vreau decât un singur lucru. Și a spus: eu m-am născut și trăiesc aici pe meleagurile astea și fac ceea ce au făcut și moșii și strămoșii mei, am crescut animale. De pe urma lor trăiesc. Nu vreau de la dumneavoastră decât să-mi lăsați dreptul de a sta în, și am să pun, n-am să pun ghilimele pentru că reproduc, lăsați-mi dreptul de a sta în balega mea. Animalul. Da. Deci, domnule, vă spun, au trecut ani și ani de atunci de când l-am auzit pe acel om și este cutremurător. Cum omul muntele obișnuit și are, își face munca cu drag, o face cu pasiune, o face cu dragoste și față de locul în care trăiește și față de semenii săi. Practic vorbim de un cadru legislativ care să-l protejeze exact pe omul muntelui și să-i ofere posibilitatea să trăiască decent. Să trăiască decent, dar rețineți, de pe urma muncii sale, clar, valorificată clar. Munca sa. Mai aveți un punct, al treilea, domnule Mirici. Al treilea punct va fi o surpriză pentru, de aceea mai sunt 3 zile până la începerea campaniei. Deci nu o să-l divulg acum, pentru că n-am început campania electorală, okay. Și nu vreau să aveți probleme cu CNA-ul din cauza lui Ovidiu Mirici, ați avut destule până da. Mă rog, le-am trecut. De aceea vin și o spun domnilor că în ceea ce privește persoana lui Ovidiu Mirici, sunt determinat ca să mă implic în tot ceea, în ceea ce înseamnă actul legislativ și inerent actul administrativ de la nivelul municipiului Vatra Dornei și a Țării Dornilor. Sigur, vreau să vă spun că am avut contacte și întâlniri cu fiecare edil al fiecărei localități din acest colegiu și problemele sunt multe, domnul Guliciu. Parte din ele s-au mai rezolvat pe aici, pe acolo, dar nevoile și problemele sunt multe. Avem mult de muncit în acest județ. Treaba la care ne-am propus să o facem nu este deloc ușoară, dar eu cred cu determinare, cu implicare și cu seriozitate și cu, dacă vreți, cu acel sentiment de a-ți păsa față de oameni și de ceea ce lași în urma ta, eu cred că aceste lucruri sunt realizabile. Până la urmă, spuneți-mi că e foarte important. Ați fost, sunteți toată ziua bănuiesc, mă rog, acum sunteți detașat la Vatra Dornei, acolo vă duceți, nu? Domnul Guliciuc, eu deja am propun să mă mut la Vatra Dornei și n-am să spun precum domnul deputat Pardeu atunci când și-a depus candidatura la Biroul Electoral Județean, a spus: am venit acasă în PNL. Păi domnul Guliciuc, eu credeam că acasă pentru domnul deputat Pardeu este Vatra Dornei. Prima dată ai casa ta, unde te-ai născut, corect, unde trăiești. Acasă. Apoi vorbim de... Deci, vă aveți intenția să vă mutați în Vatra Dornei, nu doar temporar, nu pentru doar că temporar. Vreți să faceți parte acolo, parte integrantă din ceea ce înseamnă bazinul Dornema. Deja mă simt parte integrantă ca om căruia îi pasă de bazinul Dornelor și nu numai de bazinul Dornelor, cât și de localitățile arondate din circunscripția electorală numărul 9 și vă spun că, domnul Guliciuc, aerul de Vatra Dornei împriește, domnul Guliciuc. Se vede. Împriește aerul de Vatra Dornei, mă motivează și mă mobilizează și vă spun, având un catalizator numit Gheorghe Flutur, care reușește să dea adrenalină și să dea motivare și motivație colegilor din echipă, eu cred că misiunea mea la Vatra Dornei nu este deloc imposibil, așa cum mulți mă dau deja gata învins de domnul deputat Dumitru Pardeu. Eu cred că a venit vremea ca dornenii să pună lucrurile în balanță și să vadă ce a făcut domnul deputat Pardeu în ultimii 8 ani în care a fost numai la putere, rețineți, domnul Guliciu, cu o mică sincopă de 2-3 luni, când au mai fost chestiuni legate de PLD, mai știu eu de ce fuziuni, dar a fost numai și numai la putere. Îmi doresc un lucru. Așa cum Ovidiu Mirici a venit în fața sucevenilor onest și transparent și am spus: domnule, nu pot să fac să-mi onorez promisiunile. Îmi depun mandatul, mă descarc de mandat. De gestiune. Așa îmi doresc ca și domnul Dumitru Pardeu, eventual într-o întâlnire publică, împreună cu
al său contracandidat Ovidiu Milici, să vină în fața dornenilor și a electoratului din colegiul numărul 9 și să spună: oameni buni, asta am făcut, asta nu am făcut. Mi-aș dori să pot modera eu acest tip de emisiune. Acum mai am o întrebare. Vă rog. Pentru că suntem pe final, dar aș vrea să ating totuși, sociologic, Alianța România Dreaptă, candidatul de pe colegiul 9, Ovidiu Milici, poate să ne spună ce înseamnă, din punct de vedere sociologic, colegiul 9 astăzi? Colegiul numărul 9 astăzi, vă referiți... Ca măsurătoare sociologică, dacă vreți, ca sondaje de opinie. Măsurători sociologice sunt greu de făcut în bazinul... Nu sunt foarte greu ca procedură de făcut în bazinul donorilor, dar acolo au fost niște mutații politice care au bulversat electoratul, domnul Guliciuc. De aceea, o măsurătoare sau una sau două sau trei măsurători sociologice nu pot determina într-o marjă de eroare clasică intenția de vot a donorilor. Pentru că, vedeți dumneavoastră, domnul deputat Dumitru Pardău era asimilat clar cu PDL-ul, fiind part vicepreședinte, parlamentar PDL, secretarul Camerei Deputaților. Ei, a preferat să trădeze și a plecat din PDL atunci când a văzut că USL, a plecat în USL. A plecat la putere. Ovidiu Milici a plecat de la putere în opoziție. Deci s-au făcut niște mutări politice care au bulversat puțin electoratul din Vatra Dornei. De aceea nu sunt în măsură să vă spun o proiecție sociologică concretă în procente la această dată. Însă trendul e foarte important. Însă vă pot spune un singur lucru, domnul Guliciuc, și vreau să fiu bineînțeles. Omul politic Ovidiu Milici este o buturugă suficient de mică ca să răstoarne o căruță atât de mare care se numește domnul Pardău, da, și toată sfera de influență a domniei sale, și din punct de vedere politic și economic și financiar și cum doriți noi. Probabil că în campania electorală lucruri vor mai fi lucruri mult mai interesante de discutat. Suntem pe final de emisiune. O să doresc doar pe final, pentru că așa e firesc, normal, să aveți un mesaj către dorneni, al dumneavoastră, pentru că ne vedem, câte bazinul domnilor și nu numai, câte suceveni în general. Un mesaj nici măcar politic, doar un mesaj, pur și simplu, un mesaj de suflet. Un mesaj de suflet. Domnul Guliciuc, eu am convingerea că atât Țara Dornelor, atât Vatra Dornei, atât toate localitățile din județul Suceava, toate cele 114, pot să-și asigure bunăstarea dacă votul lor va fi dat pentru un viitor sigur. Nu pe promisiuni de șarte, pe lucruri concrete și pe oameni, să fie pusă ștampila pe oameni care într-adevăr le pasă de destinul lor și le pasă de acest județ. Nu oamenii să fie, cât și oamenii, cât și primarii, cât și lideri de opinie, să fie folosiți ca niște instrumente electorale pe care le utilizezi odată la 4 ani și îți mai aduci aminte de ei încă odată la 4 ani că trebuie să mai obții un mandat de deputat, de senator sau mai știu eu de ce. Nu. Vreau să vă spun că eu sunt mândru și sunt determinat să câștig, pentru că fac parte dintr-o echipă puternică și mă refer aici la echipa ARD-ului, o echipă condusă de un președinte, domnul Gheorghe Flutur, care, credeți-mă, are multe de spus în continuare în politica națională și suceveană și sunt absolut convins că echipa domnului președinte Gheorghe Flutur la nivel de județ Suceava va fi echipa câștigătoare. Vă mulțumesc că ați fost în această dimineață alături de noi. Să dea bunul Dumnezeu ca pe 10 decembrie să poți sta de vorbă cu deputatul Ovidiu Milici. Vă mulțumesc mult și am să fac tot posibilul să vă îndeplinesc dorința, domnul Guliciu. Să nu uitați. Doamne ajută, spuneam, multă, multă baftă în campania electorală care urmează, devine, începe campania electorală și probabil că echipa pe care dumneavoastră ați nominalizat-o și-a propus multe, dar și-a propus multe nu pentru ea, și-a propus multe pentru județul Suceava. Sigur. Doamne ajută, stimați prieteni, o zi frumoasă, bucurați-vă de ea, chiar dacă temperaturile sunt mai scăzute, un pic mai frig astăzi, maxima undeva în jur de 8 grade cu plus, evident, minima pe la 3, tot cu plus.
un cer cu soare acoperit și cu un pic de norișori. Totuși puteți să vă bucurați de ziua de astăzi. Bucurați-vă de ziua de astăzi. Până vineri se pare că va fi la fel de frumos, chiar dacă mai rece. Vineri, cel puțin asta spun specialiștii, sâmbătă, duminică, s-ar putea să vină și ceva ploaie. Asta vom vedea la momentul potrivit. Noi ne revedem din nou luni. Până atunci, aveți grijă de dumneavoastră, faceți-vă scurătorile oculare și să nu uitați să fiți frumos, să fiți la fel luni, marți, miercuri, aici. La Bucovina Activ, cu mine, Dorel. La revedere!